ăsta în 3 zile a pierdut exact, nu știu, un trend de 300-400 de pips, păi aia ar putea să fie, să însemne tot profitul pe contul ăla. Și atunci, dacă la ăla n-a tranzacționat, a căzut serverul, la altul, nu că ești pe câștig. Și atunci, da, pentru că m-ați întrebat, poate să existe diferențe de genul ăla, în situații de genul ăsta, dar ținând cont oarecum, sau lăsând la o parte chestia asta și pe partea de comisioane și așa. Asta, vă ziceam la început, că intrăm un pic în detaliu legat de contul ăsta de la XTB și să vă arăt eu mai multe. Adică în afară de graficul ăla care l-ați văzut la început, aici sunt niște statistici un pic mai amănunțite, nu știu dacă pentru toată lumea important este aici ăsta, de exemplu. E un indicator sau un parametru destul de important și dacă ăsta este aici peste 1, aia înseamnă că eu treaba e bună. Astea, iar, vedeți aici. Ai mai puține one decât... Deci vedeți aici, ceea ce vă ziceam la un moment dat, că practic, doar 51, deci, sau practic, da, 51 din tranzacții au fost profitabile. Adică 1% mai mult decât pierde. Deci 1% dacă câștigi dacă ai tranzacții reușite, poți să câștigi până, uite așa, 1%. Ba mai mult, vă arăt, nu mai știu, sunt situații în care ăsta poate să fie și la 40% și totul să câștigi. Pentru că important este, asta este, să câștigi mai mult decât pierzi. Nu punct. Aici, de exemplu, sunt $100. Ca medie, pe un ordin. Dacă ai câștigat $100 mai mult decât ai pierdut, ești profitat. Nu sperați, am o întrebare. Deci, de sus văd că la PIPS ați câștigat 1128 de PIPS. Da. Și ați avut aproximativ 1000 de tranzacții. Da. Ceea ce înseamnă că dacă aveți un spread de aproximativ 2 PIPS și dumneavoastră ați câștigat 1000 și brokerul 2000 de PIPS. Da, dar am câștigat și eu. Asta e, e o situație win-win, nu? Adică el oferă niște servicii și fără el, păi fără el nu pot eu să câștig, că dacă brokerul respectiv nu mă oferă mie niște facilități și niște... Dacă am înțeles eu bine, da, așa este. Brokerul... Eu de asta am și întrebat la comparație între broker. Ok, da, așa, ar fi bine, normal, să câștigi mai mult decât brokerul, da? Nu știu, eu am întâlnit, adică pentru mine vine și așa, nu mă interesează cât câștigă brokerul. E normal să câștige și el, că muncește, face seminarii, face, vedeți, da? Adică și brokerul la rândul lui cheltuie niște bani care... Adică... E normal să fie așa. Hai să nu E normal să fie așa, dar într-adevăr, e mai greu și când ideea că, da, dacă tu ai pierdut, știi sigur că brokerul pe undeva a câștigat că tu ai pierdut, că el câștigă oricum. Da. Asta, da, într-adevăr, este ca ce situație, dacă stai să iei lucrurile așa, te ofici. Ia uite ce am muncit aici, eu am pierdut, dar da, nu e brokerul vinovat cu ei, el ți-a oferit niște chili, ți-a pus la dispoziție, să oferă... E o afacere până la urmă, că nu... Da, e și o metodă, așa, un pic de metodă de ajustat. De exemplu, în loc să pui stop loss, faci tranzacția dintr-o dată în sens contrar și atunci... La CFD-uri la ea, în loc să aibă 3 tranzacții, are 2.
interesul nu ăsta este să-și întâm blocuri. Da. Așa. Deci, pe noi ne interesează să câștigăm bani. Nu mă interesează cât câștigă blocul, dacă îi câștig și eu, e foarte bine. Adică, ce treaba e? Adică, ca și cum avem un vot să moară și ca vecinului. Adică, de ce să moară blocul că îmi pierd eu banii? Să înțeleg că dumneavoastră asta națională nu trebuie să plece pe mine? Da, aici vedeți ponderea, într-adevăr, e o constatare bună. Deci, au fost semnale mult mai multe pe USBGA. Și dacă ne uităm pe grafic, o să vedeți și de ce. Pentru că ăsta a avut un trend ascendent, mult mai puternic și pe distanță mai mare. Asta e sistemul de alocare de care vorbeam dumneavoastră? Sistemul de alocare, asta este? Sistemul de alocare? Da, al investiții. Private, să vreți dumneavoastră. Da, dacă vreți. Deci, asta este ponderea care mi-a rezultat mie la final. N-ați mers numai pe bio. Deci n-am mers numai pe bun. Vedeți cum așa. Deci s-au tranzacționat. Și în funcție de care cală legămarită, de acolo a spus mai mult bani. Neapărat mai mulți bani. Sistemul automat a ales să facă așa. Vedeți, intre cu mai multe ordine în piață, ori de mărime mai mare, ori au fost ordine mai numeroase pe Mai numeroase, bănuiesc că la număr ne-ați făcut. Da. Valoare. Da. Deci vedeți cum cu 1% dacă câștigi, ai ordine, din 100 de ordine, dacă ai 51 de ordine câștigătoare, poți câștiga bani. Și v-am zis că există situații și cu 40 de. Deci din 100, dacă ai câștigat 40 de alea, 40 au avut, ai câștigat mai mult ca valoare pe ele decât ai pierdut, e ok. Deci, asta e un lucru foarte important și mi-a luat și mie foarte mult timp să-l constat. Nu cauți întotdeauna să închizi numai ordine profitare. Asta este una din greșelile care se fac. Adică lași un instrument acolo să stea pe pierdere, să adune pierderi, pe ideea că să o întoarce el înapoi, în loc să-l închizi. Îl închizi că oricum, mâine poate să apară iar în situație să intri în pierdere. Adică de ce să stai că să ducă... Cam asta este ideea și vedeți de ce, da? Eu practic am câștigat din 1000 de tranzacții, 506, și aici este care s-au dat, pe long sau pe short, adică în ce direcție. Și s-a stat cu un ordin în piață, în medie, 9 ore. S-au tranzacționat 900 de loturi. Media v-am zis-o și aici vă ziceam, ăsta este un pips și dar mai puțin de relevanță. Cea mai bună tranzacție a fost de 8400 de RON, iar pe care s-a pierdut cel mai mult a fost 6000. Și care corespunde cu 246 de pips, nu? Da, deci a urcat, cea mai bună s-a dus până în 246 de pips și cea mai proastă a închis pe 186 de pips. Adică asta vedem, aici e vorba să ții un ordin deschis 246 de pips pe un lot înseamnă mult, adică ca și valoare în bani. Trebuie să nu știu, trebuie să ai tărie să faci chestia asta. Trebuie să ai oarece teorie care să trebuie să ai o teorie după care să te gândești, că dacă... Deci aici... La prima întoarcere de apoi zici că ei. Da. Ca detalii în astea. Asta e un serviciu pe care eu îl ofer și ziceam încă la început. Sunt money manager pentru și ofer servicii de genul ăsta pentru administrare de cont.
Deci, ideea asta cu copy trader este o chestie cu detalii găsesc despre ea. Puteți să vă conectați practic la conturile diversilor trader pe care îi găsiți, îi studiați, oricare, că mai sunt mulți. Vă legați cu contul la există servicii dedicate pe chestia asta și practic se copiază tranzacțiile lui pe contul noastră ca modalitate. Cât îi plătim procent? Iar o de profit. Am înțeles că treaba asta ce pe internet iau un anumit procent de profit. Da, lucrez, deja împreună lucrez numai la performanță, adică dacă în asta câștigați bani, câștig și eu, dacă așa. Și procentul diferă în funcție de mărimea capitalului de administrat, da? Adică undeva între 10 și 50%. Dar trebuie să găsim unul Invers proporțional cu mărimea capitalului. care e performant. Trebuie să găsim unul care e performant. Da, da. Da, teoretic. Care sunt copii. Sau unul care nu e performant și să copiați invers tranzacția. Adică dacă el dă baina, să face săl. Vă găsiți unul care pierde continuu și dați tranzacții invers. Pe cont. Așa. Am ajuns la rubrica de întrebări și răspunsuri. Și aici este iar un filmuleț. Un filmuleț unde vedeți în acțiune sistemul ăsta de care vă ziceam și imaginea vizuală, da? Deci ce are, practic, de asta e transpusă totul în limbaj de programare a MetaTrader și... Ce indicator mai incorporează? Adică care e cel mai important? Minimul. Toți sunt importanți în felul meu, pentru că fiecare face câte ceva și care fără indicatorul ăla poți să... Dar poate avem niște să închid o tranzacție pe plus sau pe minus. Adică... Poate avem niște indicatori cu care lucrează de obicei. Roboțelul cu ce lucrează? Mâine mobilă simplă? Sau mai mult? Ca să intru în detalii, mi-a luat foarte mult timp. Asta sunt eu la teste în fața monitorului și făcând acolo diverse chestii. Da. În general, banii se câștigă pe trend. Banii se câștigă pe trend. Dar ne-am dezvoltat oarecum și am ținut cont și de momentele de consolidare unde și acolo se pot face bani. Dacă știi că ai intrat în consolidare și atunci încerci să, pe o porțiune scurtă, să încerci să faci bani. Să poți face bani și acolo. Ați plecat de la point section. Ați făcut mai întâi la analiză tehnică și pe baza analizelor tehnice ați reușit. Da, deci am testat în diverse situații, pe trend, pe consolidare. Atunci am optimizat sistemul de așa natură încât, indiferent în ce moment se află în piață, deși v-am zis încă de la urmă, practic 80% din timp este un astfel de consolidare. Dar nu îți spuneți de divergențe sau... Bine. Că nu impact semnale foarte puternice. Sunt divergențele, în general, îți confirmă niște lucruri. Trebuie să modelezi câte o subroutine din asta
pui într-un program și merg. Asta este ideea, da, dar Dar trebuie să meargă și repede programul ăsta, pentru că dacă analizează prea mult, Cred că automat. da, mai e și aici, că Mai e și asta. blochează Mi se întâmplă programul, să ți se întâmplă. eu de asta vă întrebam dacă... Cu roboțelul. Da, la teste. Și cât e minimul? La teste, pentru că la teste, când faci teste, folosești foarte mult din capacitatea calculatorului. Când îți ia și să analizează 5 ani. Și ce memorie? Face E limitat la memorie? Minimum 4 giga? Sau ca să folosești roboțelul ăsta? La RAM. La RAM? Și la RAM și la procesor, bănuiesc. Și procesorul trebuie să fie un procesor puternic. Da, am un calculator pe care fac teste, dar nu pot să vă spun că e ceva ieșit într-un mânt de performant. Ce există la ora actuală pe piață în condiții de-astea, așa, adică Accesibil. nu e, da, accesibilă pentru toți, nu e nimic, adică pe orice, asta, 500 și nu știu cât de RAM, memorie de 4-5 giga, adică calculatorul normal, cu laptop merge, adică nu e nicio problemă. V-a ajutat partea de optimize. Care Pe fără aia, a platformei, a interfață, da, pe fără aia e greu să faci. Adică, poți să o faci, dacă nu există chestia aia, trebuia să stai cu el pe un cont, să vezi ce cu așa, mai lași o săptămână, vezi. Da. Adică, dar asta te ajută ca să-ți faci o imagine și să setezi niște parametri inițiali. Dar cum se folosește Optimize-ul ăsta? Există, că chiar sigur că există în platformă cum se folosește Optimize-ul. Spune câteva lucruri acolo despre el, că poți să faci un pic, dar atât. Dar ca să poți să lucrezi efectiv Optimize-ul ăsta, am văzut niște exemple. Da, nu prea sunt, cred că e făcute săpături multe și ca să descoperi ce și cum acolo lucrează, nici ei nu prea dau multe Da, o detalii. platformă, dar nu degeaba... Da. Și eu, săpat mult. Dumneavoastră ați muncit foarte mult ca să ajungeți să vă gândiți la un roboțel de genul ăsta. Cât a durat scrierea lor până ați adus concret roboțel? Scrierea lui, În momentul în care Da, l-ați- evident. o săptămână. L-a scris altcineva. Da. Da, v-am zis. Deci nu mi-am Nu dus scris capul eu cu probleme. ar fi însemnat să învăț limbajul de programare al MetaTrader-ului și am considerat că nu merită. Adică m-am concentrat pe ceea ce știam eu că așa și m-am întins cât mi-a fost felia. Altfel să facă ea care să mai bun decât mine. Eu mi-am făcut strategia, am transpus Și dacă vrei să modifici forma așa- asta, i-am dat programatorului ce vreau să-mi facă și de acolo a fost că am trebuit să învăț și eu câte ceva ca să văd ce a scris el acolo și să-i mai spun unde și cum ar mai trebui să facă modificări. Altă treabă, dar nu pot să mă numesc programator de MP4. Adică niciun caz. Și nici nu vreau, nici n-am vrut și nici nu m-a interesat. Nu înseamnă expiration? Există? Da, sunt ordine care expiră după o anumită perioadă. Asta poți să faci din sunt ordine normal. limitate în timp. Dacă ordinul respectiv nu a fost activat, îl șterge tot. Expiră după o zi. Adică ți-l pun la nivelul ăsta, dacă nu l-ai luat astăzi, mâine nu îl mai Ți-l anulează. La ora Da, 12. anulează, da. Da. Sau îl privești. V-a ajutat mai mult forward testing decât backtesting? Una fără alta nu se poate. Nu poți să faci forward test, sau nu ajungi să faci, dacă nu faci backtest. Bine, ordinea este backtesting, forward testing, dar care v-a ajutat mai mult să luați decizia să intrați în piață în mod real? Pe backtest, deci normal e și logic, așa, îi faci backtesting, să faci forward testing. Pe altă parte te întorci în
înapoi la backtesting, dacă ai făcut sau ai sesizat după ce ți-a mers el o perioadă acolo, trebuie să faci modificări. Și dacă modificări sunt semnificative, trebuie să iei la capăt. Pentru că orice modificare ai făcut acolo poate să influențeze foarte mult rezultatele din urmă, adică schimburi. Și atunci jonglezi așa, când aia, când duci înapoi, îi de la capăt. Adică, nu știu. Ideea principală a strategiei este prognoza? Nu. Nu este prognoza, pentru că aia, indicatorul, prognoza, practic, Vanescu folosesc eu în mod vizual ca să văd ce s-a întâmplat în urmă. Deci este practic o variantă de asta de tester, dar live, adică la momentul respectiv. Dar nu mă bazez pe pentru că ok, a găsit el o imagine de genul ăsta, o formațiune de asta, dar ce șanse sunt să fie la fel? Adică... Și nu participă deloc în decizie sau participă doar în... Participă, dar nu face nimic. Aia am zis, deci sunt mai multe lucruri care lucrează între ele și anulează unul altuia ordine, așteaptă, deci chiar dacă unul a depistat sau a lansat un semnal de intrare sau așa, așteaptă, vine celălalt poate să-i șteargă, deci nu acum, mai stai. Adică, și atunci, practic, se lansează ordinul în momentul în care sunt întrunite cât mai multe din criteriile pe care eu le-am setat în programul ăsta. Și câți roboții sunt care colaborează? Sunt 6. doar. Vreo 6 acum. Și mai am vreo 4 teste. Adică mai jonglez încă cu să văd... Totuși prea mult pot să intre contradicții. Da? Dar contradicțiile, până la urmă, dau rezultate. Dacă contradicția îmi dă rezultate, poate să zică, nu mă dă și vreau să facă chestia asta. Adică nu să spună nu, ăla să zică da, ok, păi noi suntem amândoi da, stau în banca mea. Adică, ca să știa că democrația. Nu, dar întreba pe asta pe care o programare arminiană, adică la un moment dat să nu fie soluție cu noi în stânga, unul în dreapta și noi în nimic. Da, și atunci stăm banca, nu faci nimic. Și de multe ori e mai bine așa. Nu există criteriul de 51% spune da, în momentul la intrat, sau trebuie să fie 100%? E mai complicat, nu e atât de simplu. Adică nu e ca... Că nu e ca la fost majoritate simple sau... Sunt... Adică trebuie să există un proces în care să spune da, dacă se depășește. Deci decizia e luată la un moment dat, nu? La un moment dat să ia o decizie, da, într-adevăr. Dar oricum trebuie să fie... Este 50 deci trebuie să cadă ei de acord. O întrebare, folosești programarea. Sunt unii, de exemplu, care au o influență mai mare decât ceilalți. Adică e și o pondere de genul ăsta. Dacă da, dar are pondere în tot sistemul de 60%, iar celălalt a zis nu, păi atunci poate să deschidă tranzacția. Din modul în care a fost programat, s-a folosit programare concurentă cumva sau asta înseamnă multitasking, că lansezi mai mulți roboței simultan independenți. Fiecare într-un task al calculatorului separat. Și atunci și la un moment dat există posibilitatea de interfață între ei și se întreabă chestia asta. Vreau să mă întreb dacă NT4 permite multitasking. Da, permite. Permite? Se face drag and drop pe fiecare pereche și fiecare acționează independent. Deci vă spun că, da, nu știu, am vreo 20 de grafice deschise, ferește pe acolo, Nu știu dacă asta au vrut să întrebați. Adică sunt Era o chestie tehnică de programare, adică dacă funcționează independent acești roboței sau există
există o explorare permanentă, sunt luați secvențial unul după altul. Asta îmi trebuie. Da, funcționează independent. Asta necesită un grad mare de complexitate al MT4. Da, da. Vreau să vă întreb ceva legat de un slide anterior, dacă puteți să arătați. De un grafic în care arătați momentul de intrare printr-o săgeată verde. Arată întâlnirea atunci? Sau... Undeva pe la mijloc. Cred că cu 3 slide-uri în urmă. Dacă puteți să dați, vă rog. Cred că este 5... Da, aici. Puteți spune la ce cotație intră aici, vă rog? Adică îmi dau seama că sunt mai multe lunări care sunt în direcția... Vede semnalul ăsta? Ar fi vorba de semnalul ăsta de intrare, da? Că nu dau seama care este lunarea pe care... Da, că aici am tras eu, am trasat linia asta și nu se vede foarte exact. Păi lumânarea este asta în care a depășit nivelul ăsta de... albastru sau violet sau... Deci pe undeva... A depășit aici. A depășit aici. Deci pe acea lunare mai... Da, da, da. Aici, la trecut. Folosiți și valorile Elliot? Folosiți și valorile Elliot? Da, da, da. Fibonacci. Rezistențe, echimoprim. Inclusiv linii și nivele, nu? Da, vedeți, practic aici, vedeți, important e când îi trece peste un anumită, deci la bază până la urmă tot nivelele de spot și rezistență sunt. Dar ține cont de retragerile Fibonacci și mai am și chestiile astea, canalele de